O invit aici pe scenă pe doamna Andreea Haidu, care va fi moderatoarea panelului francez, cum l-am denumit aici, și este foarte important datorită faptului că Consulatul Onorific al Franței este partenerul acestei conferințe și e încă o dată și mai important, fiindcă în această jumătate de an Franța deține președinția Uniunii Europene și din acest motiv sunt companii franceze prezente aici, investitorii francezi de la noi din regiune, Camera de Comerț franceză, membrii ai Clubului Economic francez de la Brașov și mă bucur de acest panel și vă doresc și dumneavoastră audiție plăcută. Andrea, the floor is yours. Thank you. Je voudrais bien inviter voilà, les participants du panel français qui se déroulera en français et en roumain. On commence par Monsieur Durdi, Airbus Roumanie. Si vous voulez, prenez les escaliers, c'est moins dangereux. Monsieur Didier Grimont, Total Roumanie, Monsieur Mention Rigaud, Hutchinson. J'ai commencé avec les Français. Après, on a Ionuț Ianachel, Mentis Service, Monsieur Tiberio Poștoacă, BRD, Groupe Société Générale, Cătălin Frățeanu, Lagardère, Călinile, voilà, Fédération de l'industrie hôtelière roumaine. Est-ce que vous trouvez vos places? Il y a aussi les noms. Deci, doamnelor și domnilor, bine ați venit la panelul francez, care va fi în franceză și în română. Traducerea este asigurată, deci aveți căștile și o să avem o traducere în română și în franceză. Meine Damen und Herren, das ist das französische Panel. Wir werden Französisch und Rumänisch sprechen und wir haben eine Übersetzung in diese beiden Sprachen, also nur Französisch und nur Rumänisch. Das heißt, wenn jetzt Ihr Französisch nicht perfekt ist, wenn Ihr Rumänisch nicht perfekt ist, dann hoffe ich, dass Sie einen netten Nachbarn haben, der ein bisschen was für Sie übersetzt. So, ladies and gentlemen, as you already figured out, this panel will be in French and in Romanian. We do not have a translation into English. We have translation into Romanian and into French. So if your French is not perfect, I hope you might find a nice neighbor who will translate something for you. Monsieur, je suis très content de vous avoir à côté de moi et je vous souhaite la bienvenue chaleureusement. Pour commencer, je voudrais vous lancer un petit défi et je voudrais bien vous demander de nous dire 2 ou 3 mots, pas phrases, 2 ou 3 mots qui vous sont venus à l'esprit quand vous avez appris l'ouverture de cet aéroport. Monsieur Durgi. Merci beaucoup. Eh bien, 2 mots, je choisirais innovation. Innovation parce que... il ne faut pas motiver. Alors, innovation et opportunité. Innovation, opportunité, opportunities, ça c'est aussi le nom du panel. Monsieur Mention Rigaud, 2-3 mots. Merci. La même chose, donc opportunité. Et l'autre mot qui va mener, c'est enfin, parce qu'on en a tellement parlé. Enfin, il arrive. Enfin, în sfârșit. 2-3 cuvinte care v-au venit spontan, în gând, când ați auzit, da, acest aeroport se va deschide. Dezvoltament internațional. Ok, domnule Poștoacă. Eu m-am gândit la faptul că o să avem în sfârșit o poartă deschisă spre lume. Poartă deschisă. Astea sunt cuvintele, poartă deschisă. 2 mots. 3 mots, c'est ça. Enfin, cela arrive. D'accord, domnule Ianachel. Da, și eu m-am gândit tot la deschidere și oportunitate. Ok, domnule Ile. Bineînțeles, turism. Turism. Provocări.
și oportunități. Ok, deci oportunități, am auzit de câteva ori. Si on faisait un petit sondage dans le public, je suis sûre qu'on aurait des mots-clés très intéressants aussi. Malheureusement, on n'a pas le temps, on est déjà en décalage. On va essayer de parler sur quelques thèmes que vous avez évoqués, surtout les opportunités. Et tout d'abord, j'aimerais bien vous demander de nous dire un tout petit peu, vraiment un tout petit peu, sur les sociétés que vous représentez aujourd'hui, quelques dates, peut-être quelques activités, quelques chiffres. Monsieur Durdi, vous avez eu le trajet le plus court ici, Gimbaf, Airbus est situé à Gimbaf, s'il vous plaît. Oui, merci. Eh bien, oui, je joue à domicile, comme on dit. Très rapidement, Airbus Hélicoptère, nous sommes présents à Gimbaf depuis 20 ans maintenant. Nous avons aussi la fierté d'avoir Premium Aerotech avec nous à Gimbaf, une filiale d'Airbus qui fabrique des pièces d'avion et qui font que tous les avions d'Airbus volant dans le monde entier ont des parties roumaines. Donc on peut être assez fier de cela. Et puis sans oublier notre bureau d'Airbus Defence and Space à Bucarest. Voilà. Ok, ça c'est très court, merci beaucoup. Monsieur Grimont, quelle est l'histoire de Total ici, en Roumanie? Alors l'histoire de Total est assez longue. Si on reprend toute l'histoire, on est depuis 140 ans en Roumanie. Alors pas à travers Total Energy, mais à travers Lubrifin, qu'on a racheté il y a une vingtaine d'années, pour développer une activité de lubrifiant d'abord sur la Roumanie, puis ensuite se développer sur une activité de fluides spéciaux et enfin de bitume, avec un dépôt qu'on a une demi-heure d'ici à peu près. Alors on est sur 3 établissements, un qui est dans la région de Kovasnas, notre établissement principal qui est basé à Brașov, à Cristiane exactement, et puis une partie de nos équipes qui sont également sur Bucarest. Alors Total Energy, c'est également des développements en Roumanie à travers des équipes en charge du développement d'énergie renouvelable. Donc on a une équipe en Roumanie qui recherche des projets d'énergie renouvelable. Nous-mêmes, sur Total Energy Marketing Roumanie, nous recherchons des potentialités de développement de réseaux de mobilité électrique. Donc voilà, on a une activité qui se développe énormément autour de ce que notre compagnie est en train de développer au niveau mondial dans 130 pays, c'est-à-dire travailler sur une offre multi-énergétique. D'accord, merci beaucoup. Monsieur Rigor Hutchinson, ça sonne bien anglais, mais en fait, c'est une société française. Tout à fait. Donc, effectivement, Hutchinson, c'est un nom américain. C'est une vieille société qui a été créée il y a plus de 150 ans par Hiram Hutchinson, qui a pris le brevet de Goodyear et qui est venu en France. Donc, c'est bien une société française. C'est une société qui appartient à Total maintenant. Donc, c'est une société qui, dans le monde, fait à peu près 4 milliards de chiffre d'affaires et qui a 40 000 personnes et qui a commencé son activité à Brașov en 2007. Donc, principalement, Brașov a été le transfert d'unités de fabrication d'Europe de l'Ouest, avec une croissance assez forte durant les 5 premières années. On était à plus de 40%, 60% de progression. Après, on était plutôt stabilisé sur du 10%, mais avec des développements qui étaient faits principalement à Brașov. Donc, on n'est plus sur du transfert, on est sur du développement, avec du positionnement sur du véhicule électrique maintenant. Donc Brașov a une très bonne réputation au niveau du groupe, de par ses excellents résultats, et nous continuons à nous développer, bien que actuellement, après la pandémie de Covid, la situation est un peu plus délicate. D'accord, merci beaucoup. Domnilor, și pentru dumneavoastră, întrebarea să ne spuneți câteva lucruri despre societățile pe care le reprezentați. Date, cifre, BRD, e domeniul nostru, domnule Poștoacă, cifre. Mulțumesc. Despre BRD e un brand foarte bine cunoscut, la fel și brandul Societe Generale. În România reprezentăm 2,5 milioane clienți. În zona asta a Transilvaniei avem o reprezentare foarte bună, doar în Brașov avem peste 20 de unități. Facem, zic eu, foarte bine zona de factoring, zona de finanțare a importurilor, a exporturilor și cred că aeroportul ne va
va ajuta pe toată lumea pe zona asta. Știm foarte bine să finanțăm proiecte de viitor. Credem că o să fim în continuare încă 100 de ani. Avem deja cu BRD 100 de ani la anul în România, cu Societe Generală aproape 200, așa că suntem fericiți să susținem businessmenii locali. Mulțumesc! Acum domnul Veștea nu mai e aici, că ne spunea că are niște dificultăți cu niște bănci care nu vor să prelungească creditele. Nu știu dacă și BRD a fost printre acestea bănci, poate îl întrebăm. Domnule Frățeanu, dumneavoastră sunteți astăzi aici în locul domnului Văcălău de la Lagardère Travel Retail. Spuneți-ne ce face Lagardère în România sau în general? Lagardère la nivel mondial este unul dintre liderii comerțului în zonele de tranzit. Suntem prezenți pe 150 de aeroporturi, facem o cifră de afaceri de 5,6 miliarde de euro și în România acționăm de peste 25 de ani, cu o cifră de afaceri de 180 de milioane de euro anul trecut, cu prezență pe toate aeroporturile importante din țară și cu speranța de a opera și pe aeroportul din Brașov, din Gimbav. Da, toți sperăm asta, cred. Domnule Iemeșel, Montis Service, care sunt serviciile dumneavoastră? Da, Montis Service este o companie franceză, nu atât de veche ca și celelalte prezentate anterior, undeva în jurul anilor 1985 la ființă, dar am accelerat, dacă pot spune așa, evoluția companiei și la momentul actual ne-am canalizat pe ceea ce înseamnă soluții pentru Smart City. De aceea ne aflăm astăzi aici. Încercăm să oferim soluții pentru secolul în care trăim și cu siguranță vom fi prezenți în România începând cu acest an în măsură mai mare. Am început deja de anul trecut, oferim soluții smart pentru parking, acces la diverse obiective, avem în portofoliu și câteva aeroporturi la nivel internațional, motivul prezenței noastre de astăzi aici și sperăm să dezvoltăm acest segment în România cu succes în anii următori. Mersi frumos, domnule. Ile, last but not least, Federația Hotelieră, da. Ce speră ea? Mă gândeam când m-ați spus în panelul ăsta, pentru că 20 de ani am lucrat într-un grup francez, dar asta s-a întâmplat, cel mai mare grup hotelier european, Accor, s-a întâmplat până la finalul lunii martie, când am decis și eu pe cont propriu. Pe urmă m-am gândit că m-ați chemat, că sunt nou președinte al Consiliului de Administrație Aeropalace, ceea ce cred că multă lume nu cunoaște în sala asta, dar Aeropalace are un nou președinte al Consiliului de Administrație în persoana mea de o lună. Până la urmă, cred că sunt în calitate de președinte al Federației Industriei Hoteliere din România, pentru că dacă vorbim de oportunități legate de apariția acestui aeroport, cu siguranță că industria hotelieră va avea multe oportunități în față, cu siguranță că va fi nevoie să fim pregătiți, să aducem hoteluri noi, branduri noi în Brașov, în așa fel încât fluxul de turiști suplimentari și fluxul de pasageri, nu neapărat turiști, care vor veni pentru business sau pentru leisure în oraș, să aibă unde să stea în condiții bune. Și mă bucur că m-ați invitat să putem povesti despre aceste lucruri. Și noi ne bucurăm. Mulțumesc frumos. Voilà, maintenant on a appris un peu ce que vous faites, votre background. Et la prochaine question que je voudrais vous adresser, c'est tout en sachant que cet aéroport, on a déjà entendu, peut desservir plusieurs domaines. Civil, bien sûr, logistique, peut-être d'autres aussi, on ne sait pas encore. Quelles sont les opportunités que vous voyez très concrètement maintenant pour vos sociétés, Monsieur Grimont? Je pense que, en fait, je vois trois opportunités. Une, tout d'abord, qui est au niveau de la sécurité. Deuxième, qui va être au niveau des économies. Et la troisième, ce sera probablement l'efficacité managériale. Alors, si on revient sur la sécurité, je suis venu hier en voiture, comme la plupart des gens qui venaient de Bucarest. C'est 3 heures de route, une route sinueuse, il pleuvait à la fin, c'est fatigant. Et j'ai si vous avez de la chance, c'est 3 heures, ça peut être 5. Oui, bah là c'était 3 heures, c'était fin du week-end et puis j'allais dans le sens et j'ai 150 personnes qui font la route quasiment
toutes les semaines. Et ça, c'est trop dangereux. Voilà, Donc la sécurité, je pense que cet aéroport, avoir une liaison qui puisse faire les villes, je sais que ce n'est pas encore complètement décidé, mais ce serait très opportun d'avoir des petites navettes aériennes qui desservent toutes ces villes. Après l'économie, l'économie c'est un peu pour le même sujet, c'est une économie de temps. Je passe 3 heures en voiture, 3 heures en voiture où je suis théoriquement payé. Pareil pour tous mes équipiers. Ce sont 3 heures en fait qui ne peuvent pas être utilisées dans le cadre du travail. Donc quelque part c'est une perte de temps sur l'année et c'est à l'échelle de ma société, mais à l'échelle de toutes les sociétés qui sont représentées à Brasov, c'est une petite fortune qui est gâchée tous les ans. Et après l'efficacité managériale, mon patron, qui est en charge des investissements sur toute la zone Europe, n'a pu venir ici uniquement qu'une seule fois en 3 ans. Alors c'est vrai qu'il y a eu la pandémie, mais il ne peut pas venir voir son outil industriel et pouvoir décider d'investissement en connaissant bien l'outil industriel. Et ça, c'est une désoptimisation de notre capacité d'investissement dans la région. L'autre exemple que je pourrais prendre, c'est on a dû faire un réglage d'une unité, d'une machine dans l'usine de Christiane. On a payé un spécialiste 1 500 € par jour sur 5 jours et il a passé 2 jours effectifs sur Brasov. Tout le reste, c'était à l'hôtel à Bucarest à attendre de pouvoir prendre sa voiture, ensuite le transport et son retour. Donc en fait, c'est quasiment 3 000 € de missions qui ont été gâchées. C'est au niveau de la société, au niveau de l'ensemble des sociétés, c'est des centaines de milliers d'euros qui sont dépensés pour rien tous les ans. Voilà, donc 3 axes, sécurité, économie et efficacité managériale. Merci beaucoup. Monsieur Durvy, Airbus, quelles sont vos opportunités? C'est assez évident, mais... Pour Airbus, je vais commencer sur le plan strictement personnel, et pour reprendre ce qu'a dit Didier, je voyage très souvent à l'international, et c'est vrai que perdre 6 heures de temps sans parler de la sécurité, c'est vraiment un handicap. C'est un handicap, donc j'attends beaucoup de cet aéroport sur un plan personnel. C'est plus rapide aujourd'hui de faire le vol Bucarest-Paris que d'aller de Brasov à Bucarest. Maintenant, on va parler un peu des opportunités. Il y a une foultitude d'opportunités avec un aéroport, mais je vais en garder qu'une en mémoire, c'est la logistique. Comme je l'expliquais, Premium Aerotech, notre filiale, fabrique des pièces d'avions de ligne qui sont ensuite envoyés à Hambourg dans les différents sites d'Airbus en Europe. Tout cela se fait par camion. On pourrait imaginer que si nous arrivions à développer un partenariat efficace avec l'aéroport de Brasov, pourquoi ne pas transformer la logistique? Et ça apporte aussi, je dirais, une valeur ajoutée sur le bio, sur la green attitude. Parce que c'est vrai que tous ces camions, on polluera beaucoup moins en utilisant un avion. Voilà. Puis la dernière chose, comme le disait Didier, un aéroport, c'est une grande valeur ajoutée pour une ville, pour une région, parce que ça permet d'attirer des investisseurs. Aujourd'hui, les investisseurs, ils perdent pas de temps à faire 6 heures de route. C'est trop long. Voilà. Merci, monsieur Monsignor Rigaud. Opportunité pour Hutchinson. Bon, je vais pas reprendre ce qu'a dit Didier ou ce qu'a dit Georges, je suis entièrement d'accord avec eux. C'est vrai que c'est important le gain de temps, la sécurité et le développement. Moi, je me place aussi du côté de nos clients qui bien souvent se plaignent en fin de compte que notre usine est loin, que quand on arrive à Bucarest, oui, malheureusement, le voyage n'est pas terminé, la route est encore longue. Et c'est un frein dans le sens où nos clients rechignent un peu à venir nous voir et dans ce cadre-là peuvent bloquer un certain nombre de développements. Donc c'est vraiment important d'avoir cet aéroport. Je considère que l'aéroport c'est un moteur de développement économique pour les entreprises qui sont sur Brasov, mais il y a aussi, ça va impacter plein d'autres industries dont on n'a pas forcément bien conscience, mais c'est quelque chose qui est vraiment important. Moi, pareil, mon patron n'est pas venu depuis 3 ans, donc il ne sait pas ce que j'ai fait dans l'usine. Alors certes, on a des super outils, les outils virtuels, on peut faire des visites virtuelles, mais ça ne remplace pas une visite réelle.
J'en tiens pour preuve qu'on a changé de directeur général chez Hutchinson. On a fait d'abord une première visite et la réaction immédiate après cette première visite qui a été virtuelle a été de dire « mais je veux voir réellement l'usine, je veux rencontrer les gens, je veux m'imprégner de cette usine ». Donc c'est vraiment important qu'on puisse faciliter ce type d'échange et le fait d'avoir l'aéroport à proximité va ne faire qu'accélérer ce processus. Merci beaucoup. Domnule Ile, vorbeam în pauză cu domnul Grimo, care zice, dacă întrebi pe cineva de ce vine la Brașov, atunci putem să vorbim până după masă. Brașov este un pol turistic. Spuneți-ne, ce este atât de frumos la Brașov? Ce spune toată lumea în sală e atât de frumos. Cred că cel mai important e că lumea are încredere în acest oraș și asta s-a construit în timp. Și cred că apariția acestui aeroport poate să fie proiectul care să facă ca nivelul de încredere a populației să crească în continuare, să fim conștienți că trăim într-un oraș în care e frumos să trăiești și ca Brașovul să devină într-adevăr acel oraș magnet. Acum, de ce să vină lumea ca turist în Brașov? Sunt nenumăratele motive de care ați spus dumneavoastră, experiențele pe care le poți trăi aici de diverse naturi, fac motivații suficiente ca să vii în Brașov. Întrebarea este dacă noi vom ști să facem asemenea servicii încât să-i facem să și revină ulterior. Și aici m-aș duce spre o componentă extrem de importantă care ar trebui să vină mai departe ca urmare a apariției acestui aeroport, și anume investițiile în educație, ca să putem furniza servicii eficiente, atât la nivel de servicii de aeroport, cât și la toate celelalte servicii conexe, trebuie să investim în educație. Deci, de asta spuneam că pentru mine cuvântul provocare e poate mai important, pentru că acest aeroport aduce multe provocări pentru întreaga comunitate. Și cea mai importantă, spuneam, este să putem să rămânem uniți pentru proiectele comune pe care le generăm noi în această comunitate. Apariția aeroportului a fost un proiect, acum îl terminăm, să vedem care e următorul proiect. Și poate să fie promovarea destinației Brașov ca loc bun de investiții, ca loc bun de locuit și ca loc bun de vizitat. Mulțumesc frumos. Deci, servicii, domnule Ianășel, servicii, Montis Service. Da, aeroportul este pe lista noastră de oportunități în vederea realizării unui Smart City. Vedeți, Smart City e un concept complex. Aeroportul clar face parte din acest concept și trebuie tratat ca atare. Soluțiile cu care noi venim vor reuși să pună în valoare acest proiect minunat de care avem parte acum și nu numai acesta, sperăm și tot ceea ce oferă Brașovul, așa cum spunea domnul Ile, să reușim să-l integrăm în acest sistem de Smart City. Mulțumesc frumos, domnule Frățeanu. Oportunități pentru Lagardère. Da, aș vrea să profit de faptul că antevorbitorii mei au vorbit despre servicii. Într-adevăr, ele sunt extrem de importante și aeroportul Gimba, fiind un proiect Greenfield, permite ca ele să fie gândite încă din faza de proiect și să fie adaptate atât tendințelor celor mai moderne, cât și nevoilor călătorilor. Este extrem de important pentru că celelalte aeroporturi din România au fost proiectate acum foarte multă vreme și n-au avut această componentă de servicii foarte bine gândită. Și atunci Gimbavu are această șansă și suntem convinși că conducerea va reuși să profite și să exploateze la maximum și să tragă și învățămintele necesare din pandemie, când traficul a scăzut puternic și când comunitatea aeroportoară a trebuit să găsească soluții pentru a rezista împreună dificultăților din industrie. Mersi frumos, domnule Poștoacă. Oportunități pentru BRD în afară de credite pentru domnul Veștea?
Cred că aeroportul va ajuta companiile locale să crească, pentru că lipsa aeroportului atât de mulți ani a însemnat destule oportunități pierdute. Un oraș puternic nu poate să fie fără companii bune care să fie un pol de atracție regional. Cred că companiile locale au pierdut destule oportunități și acum cred că va putea să-și valorifice potențialul. Vor putea companiile locale să crească în competitivitate, să iasă mai mult pe piețe externe, de asemenea cred că partea de cargo va fi importantă, mă aștept ca companiile unde time to use e important, în zona de automotive, în zona aeronautică, au nevoie de un mijloc rapid cu care să livreze la timp produsele. Pe de altă parte, cred că în decurs de câțiva ani, zona de venituri pentru persoane fizice va crește constant. Dar, așa cum spunea și domnul Ile mai devreme, nu e un pariu sigur asta și cred că trebuie lucrat la infrastructură. Și infrastructura din zona de educație și în zona de mobilitate, de conexiune aeroportului cu celelalte zone și zona de servicii în general trebuie să-și crească nivelul astfel încât să avem turiști constanți sau în general oamenii să vină cu plăcere la Brașov. Mulțumesc! Mulțumesc și eu, da, este evident, deschiderea aeroportului trezește mari speranțe în domeniul economic. Acum ați spus-o și dumneavoastră, domnule Poștoa, că sunt și provocări. Aeroportul încă nu s-a deschis, sperăm că la finalul anului se va deschide. Care sunt, din punctul nostru de vedere, factorii cheie de care ar trebui să ținem cont sau să țină cont cei responsabili pentru ca, într-adevăr, noastră să puteți profita de aceste oportunități pe care le-ați schițat? Domnule Mire, dumneavoastră spuneați educație. Ce mai ar mai fi un factor cheie pe care îl văd așa acum, să putem asigura un management al aeroportului cât mai independent și profesionist, fără o conotație și o legătură prea mare de nivel politic, ci una de eficiență. Cred că dacă vom reuși acest lucru, toate celelalte vor veni ca o consecință, pentru că echipa de management a aeroportului va ști să speculeze toate oportunitățile de care fiecare dintre noi vorbește aici. Domnule Ienășel, dumneavoastră, ce vedeți dumneavoastră ca factor cheie? Eu cred că este foarte important ca managementul să fie deschis în primul rând. Pentru că orice soluții va decide să adopte, ele vor trebui bine alese, bine cântărite și să fie tot timpul în concordanță cu nevoile pasagerilor și cu viitorul. Pentru că e foarte important, așa cum spuneau colegii, să gândim lucrurile în perspectivă. Avem această ocazie pentru că este un start, este un nou început, este un aeroport complet nou și cred că acest lucru este extrem de important. Mulțumesc frumos. Și dumneavoastră ați spus deja, domnule Frățeanu, că vă puse, mersi, factor cheie pentru ca să puteți, noastră, la Gardar, profita de oportunități. Sigur, dialogul. Tot timpul trebuie să existe un dialog între autorități, operatorii economici, comunitate, astfel încât să se poată lua cele mai bune decizii și viziune. Trebuie ca noi astăzi să ne gândim la ce va fi peste 10-20 de ani și să gândim în perspectivă, astfel încât să putem să construim un viitor frumos împreună. Mulțumesc frumos, domnule Poștoa, că ați dori să adăugați și noastră ceva. Eu aș spune că aeroportul nu ar trebui să deservească doar orașul sau județul Brașov, ci și județele înlăturate Covasna și Arghita și cred că managementul aeroportului ar trebui să-i țină aproape și să le afle interesele și să-i implice cât mai mult în proiecte și în investiții. Cred că conexiunea aeroportului cu celelalte mijloace este foarte important și contează ca comunitatea locală să simtă asta ca un beneficiu, adică poate că anumite industrii, precum turismul, vor simți primele acest beneficiu, poate că unii locuitori vor vedea mai degrabă poluare sau zgomot sau ambuteiaje și atunci, pe termen mediu, trebuie bine gândit astfel încât să nu avem asociații de suporteri împotriva aeroportului.
Mulțumesc. Mersi frumos, îmi permit să adaug și eu ceva. Spuneați dumneavoastră, domnule Frățianu, începem de la zero, deci asta este o șansă. În același timp avem și alte aeroporturi regionale în țară și cred că e important și networking-ul acesta. După masă avem un panel cu reprezentanți de la alte aeroporturi, deci și un fel de best practice. Deci putem să ne inspirăm și de la alții. Monsieur, pour vous aussi, encore une question. J'espère, je ne sais pas si Monsieur Angel, le directeur de l'aéroport ici, mais est-ce que vous avez des suggestions pour lui, pour le futur gestionnaire de cet aéroport, Monsieur Mention Rigaud? Je pense que un aéroport, c'est pas juste un lieu de passage pour, on va dire, pour ceux qui voyagent. Ça doit être une expérience. Donc il faut que toute l'infrastructure autour y soit aussi, puisque l'aéroport va générer un certain nombre, enfin on va s'attendre à avoir un certain nombre de services. On sait qu'on a, par exemple, quand on prend l'avion, on a des délais d'attente. Il faut qu'on se sente bien, il faut que nous, hommes d'affaires, on puisse travailler, on puisse être connectés. On a parlé de gain de temps, et ça en fait partie. Donc il faut que tout ce qui soit autour de juste du voyage, du transport, il faut que toutes les infrastructures autour soient bien présentes. Et qu'on parle de smart airport, là ça en fait partie. Donc c'est vraiment, je considère le voyage comme une expérience. Et il faut que cette expérience soit bonne pour Brașov et pour l'avenir de l'aéroport. Voilà, comme disait aussi Monsieur Macedonski qui faisait la pub pour l'aéroport de Munich, il y a un peu de tout là-bas, on peut boire la bière. En hiver, il y a un marché de Noël et ce qui est bien, parce qu'en Allemagne, les marchés de Noël, c'est jusqu'au 24. Et à Munich, c'est le seul endroit où on peut aller jusqu'au 31 décembre pour le marché de Noël. Et ça, c'est un point d'attraction, l'aéroport de Munich avec son marché de Noël. Monsieur Durdy, quelle est votre proposition, suggestion pour Monsieur Angel? Pour compléter ce que disait Arnaud, le parking, ça commence aussi par ça. Pour ceux qui voyagent souvent par l'aéroport de Bucarest, ils comprendront de suite ce que j'essaye de dire. Donc, commençons par le parking. Maintenant, si j'avais un conseil à donner, moi je crois beaucoup qu'un aéroport se développe aussi au travers des partenariats et surtout les partenariats locaux. Un aéroport, c'est pas une entité unique. On a expliqué que c'était aussi une notion de service derrière, le service donné à des voyageurs, mais aussi les services dont l'aéroport a besoin. Si je prends mon exemple, l'exemple d'Airbus Hélicoptère, aujourd'hui on réalise un peu plus de 1000 décollages à Guimbave. Tout ça, ça doit se faire dans le cadre d'un partenariat. Si on arrive à unir nos forces, on sera beaucoup plus fort pour développer l'aéroport. Et personnellement, j'aimerais que ça soit la vision qu'est le chef, le directeur de cet aéroport. Merci beaucoup, Monsieur Grimont. Bon, finalement, je trouve que le retard au démarrage de l'aéroport, c'est une chance. Parce que la pandémie est passée par là et je pense que tout le monde a réalisé qu'une infrastructure aéroportuaire se doit d'être verte. Et ce que je pourrais proposer en fait au management de l'aéroport, c'est d'étudier en fait cette future ouverture sous un angle écologique, de l'énergie solaire qui est disponible dans le pays, éventuellement imposer des fuels, biofuels, qui sont à disposition. On en produit également les Sustainable Aviation Fuels qui réduisent de 80% les émissions de CO2. Ça aussi, c'est quelque chose qui peut être proposé dans un aéroport nouveau qui se doit d'être moderne. Et puis ensuite, je pense que retourner aux basiques, c'est un aéroport doit avoir des avions. Et puis des avions qui vont quelque part, il faut choisir les destinations d'une façon assez intelligente, j'espère. Moi, je suis français, mon management est français, donc je rêve d'avoir un aller-retour Brașov-Paris. Si c'est pas le cas, choisissons un aéroport intermédiaire de grande envergure. Et puis pourquoi pas utiliser les jolis hélicoptères de Georges pour faire la navette entre Bucarest et Brașov. C'est vrai qu'un avion, la distance est un petit peu courte. En hélicoptère, c'est exactement ce qu'il faut comme distance. Donc voilà, je pense qu'il y a beaucoup d'opportunités à réfléchir à un aéroport nouveau et pas juste reproduire
ce qu'on a partout dans les autres aéroports. Voilà, c'est démarrer quelque chose de nouveau. Merci beaucoup. Je crois que dans la salle, il y a beaucoup de décideurs et qui nous ont écoutés, j'espère, avec beaucoup d'attention. Ce qu'il disait aussi Monsieur Hill, donc l'éducation, moi j'ajouterais un peu aussi peut-être le facteur culture. Bien sûr, Brașov est une destination touristique, mais il y a encore un peu de place, par exemple en été, d'avoir des festivals comme il y en a à Cluj, Electric Castle, Antol. Ça c'est une attraction aussi pour les touristes. Donc on a les montagnes, c'est super, mais peut-être si on pouvait avoir encore un peu plus, ça serait peut-être aussi un facteur. Dernière question, vous avez déjà répondu, Monsieur Grimont, à ma question. Quelle est votre attente personnelle, votre rêve? Alors, un vol direct à Paris. Il faut que oui, alors un vol direct à Paris, c'est vrai que ça ce serait pas mal. Enfin, c'est plutôt pour mon patron qui serait très content de pouvoir venir plus rapidement. Donc des vols pratiques, je dirais, des émissions de CO2 contrôlées. On ne peut plus vivre dans une ère antique où on voit les jets avec de grosses fumées à l'arrière des réacteurs. Et puis de la sûreté. Voilà. C'est ce que j'espère pour cet aéroport. Domnule Poștoacă, care este așteptarea noastră personală în legătură cu acest aeroport? Mi-aș dori ca aeroportul să genereze o dezvoltare puternică și în zona universitară și aș vrea ca Brașovul să atragă mai mulți studenți străini, să atragă visiting professors de la mari universități și în felul ăsta orașul să fie o atracție pe o rază mai mare și în felul ăsta să potențeze dezvoltarea companiilor. Mi-aș dori să văd companii care să aducă valoare adăugată ridicată aici, să vedem companii mai înalt, mai sus pe lanțul de valoare. Mi-aș dori în egală măsură să văd că orașul devine o destinație culturală. De fapt, nu doar orașul, toată regiunea și în afară de a avea ce știm acum, Castelul lui Dracula sau zona montană, să punem în valoare cetățile săsești, conacele maghiare, să avem mai multe concerte și alte produse similare, astfel încât revenirea oamenilor să o vedem pe o bază constantă. Mulțumesc! Domnule Frățeanu, sunteți din București, dar poate aveți totuși o așteptare. Da, sunt din București. Eu îmi doresc ca aeroportul să reușească. Am auzit de proiectul aeroportului acum mulți ani, când era doar o idee nebunească. Astăzi devine o realitate și îi felicit pe toți cei care au făcut-o să devină realitate. Îmi doresc ca aeroportul să se dezvolte și în același timp să dezvolte și comunitatea. Mulțumesc frumos, domnule Ile. Acum sunteți brașovean pe jumătate. Ce vă doriți dumneavoastră? Mie îmi plac mult obiectivele măsurabile și mi-aș dori ca aeroportul Brașov să țintească la înălțime, să țintească sus și să-și propună ca într-un termen rezonabil de 3 ani, 5 ani să fie al doilea aeroport din România ca număr de pasageri, adică să depășească Clujul. Mi-aș dori să aibă un management cât se poate de transparent, încât să nu existe discuții privind tot felul de decizii de management. Și sigur, în nume personal și al industriei pe care reprezint, mi-aș dori ca operatorii din turism să prospere în urma apariției acestui aeroport. Mulțumesc frumos, domnule Ienășel. Ce vă doriți? Unde doriți să mergeți? În principiu peste tot, însă importantă e, cum spunea și Arnaud, experiența și îmi doresc ca ceea ce va oferi acest aeroport să fie în primul și în primul rând o experiență plăcută și în al doilea rând să reușească să pună Brașovul pe hartă acolo unde merită. Merci frumos. Monsieur Rigaud. Attente personnelle au sujet de l'aéroport. Donc, d'un point de vue personnel, je souhaite que ça soit une réussite, parce que ça va permettre de faciliter, on va dire, les retours en France, ou aussi bien d'un point de vue personnel que professionnel. Après, je pense que vraiment, c'est un point de vue personnel aussi, parce que ça fait quand même maintenant pratiquement 7 ans que je suis à Brașov. Je pense que c'est un excellent moyen pour Brașov de passer une étape supérieure
et avoir un rayonnement qui soit beaucoup plus international. Donc on a discuté de nombreux sujets, que ce soit professionnel, mais il y a aussi touristique, il y a l'université, l'éducation. Enfin, c'est vraiment un moteur de développement à tout point de vue, et je souhaite vraiment que cet aéroport soit une success story pour Brasov. Monsieur Durdy, vos attentes? Moi, mon attente, c'est que notre aéroport devienne en fait la pierre qui fondera un nouveau pôle aéronautique autour de Brasov. Et j'ai vraiment l'impression qu'on peut y arriver et que Brasov pourrait être comparé demain à Toulouse, par exemple. Un vrai pôle aéronautique qui va drainer de l'économie, qui va drainer aussi des étudiants, qui offrira des possibilités de développement. On a tout ce qu'il faut à Brasov, entre entreprise, on a parlé française, allemande, on pourrait parler d'IARE, on pourrait parler longtemps de l'histoire de Gimbav. Et voilà, mon impatience, moi, c'est de voir cet aéroport qui devienne le moteur et qui nous permette de refonder un pôle aéronautique. Merci beaucoup. Je ne vois plus Monsieur Slatic. Mon attente personnelle, c'est d'avoir un vol à Munich. Parce que là, j'ai des liaisons familiales, professionnelles. Je n'ai pas vraiment pu identifier un peu est-ce que Lufthansa va venir ou pas. On verra bien ce qui va se passer. Oui, mesdames et messieurs, je crois que beaucoup d'entre vous connaissent la chanson Fly Away de Lenny Kravitz. I want to get away. I wanna fly away, yeah. Donc, heureusement pour les gens de Brasov, et pas seulement, on va s'envoler bientôt, j'espère, soit par intérêt professionnel, soit par intérêt personal. Deci, domnilor, doamnelor, sper că în viitorul apropiat o să zburăm departe, din interes professionnel, din interes personnel. Messieurs, je vous remercie beaucoup pour votre présence, mais surtout pour les perspectives, les points de vue, les opinions que vous avez partagé avec nous. Vă mulțumesc foarte mult, domnilor, pentru prezență și pentru viziunile și perspectivele pe care le-ați desenat. Je vous remercie à vous pour votre attention, pour votre patience. Je crois que c'était pas notre panel qui a causé ce décalage. Donc maintenant, je vous souhaite bon appétit et un networking fructueux. Poftă bună și un networking fructuos. Mulțumim frumos!